Nu lasă-l prețul în bagi. Deja să rățu eu. Ești gata de filmat? Da, filmez deja. Dar nu pe ăstea. Da, pe cine? Pe mama? Părața. Păi, părați. Și nu pe mine. Eu trebuie să un alugar fiecare trec pe mine. Și la nu-i dai? Ia. Nu vrea? Nu-i place. Mănâncă ea. Rața carnivoră. Pipote? Inimă. Inimă. Că nu mai am Inima. pipote. Nu mai am pipote. Dar doar la-i degetul meu. Nu ăsta, uite ăsta. Nu știu. Păi tu nu-l lasă pe ăla. Nu-i lasă bucata lui. Mamă, ce mare de 14. Nu mai dă, da? Tu să te Păi cât am? Îi faci asta semne, vezi că te îngrași. mai vrei? Ei, nu. Facem mofturi. Hai. Ia. Îi vine rău.